Este o deosebită plăcere să fiu astăzi alături de dumneavoastră și alături de domnul primar, de domnul viceprimar și de toți consilierii locali care, iată, au creat o sărbătoare minunată pentru domniile voastre. Este sărbătoarea satului dumneavoastră, este sărbătoarea comunei dumneavoastră și trebuie să o sărbătorim așa cum știm noi mai bine. Este foarte important, noi, Consiliul Județean, prin vocea domnului președinte și a consilierilor județeni, am considerat oportun să fim alături de comunitățile locale, să fim alături de cultura noastră, să fim alături de tradiția noastră, care trebuie dusă cu mândrie mai departe. Sunt onorată că sunt astăzi aici. Mulțumesc, domnule primar. Să știți că apreciem eforturile pe care dumneavoastră, împreună cu domnul viceprimar și cu consilierii pe care îi aveți și care vă sunt ajutoare de nădejde, le faceți pentru comunitatea dumneavoastră. Aveți o comună frumoasă, o comună înfloritoare, pe care noi ne dorim să o sprijinim cu tot ceea ce este nevoie în perioada următoare. Vă mulțumesc încă o dată. Cu plăcere vă mulțumesc și eu.